Daphne, ce faci? Nu poți merge la bal cu Alice May. E prea târziu, deja ne-am făcut planuri. Ascultă-mă, toată viața am visat la această seară, iar tu te regăseai în fiecare vis al meu. Fred, ești pregătit? Te rog, Fred, e ultima ta șansă. De ce nu? Va fi distractiv să merg la bal cu o prietenă, nu-i așa? Accept orice. Alice, sper că nu te vei supăra, dar nu pot merge la bal cu tine. Nu ești tu de vină, dar eu și Daphne... Bine! Mulțumesc că ai înțeles! Înțeleg. În curând vei înțelege și tu. E timpul să tai puțină șuncă proaspătă. E grozav! Ce-i cu tine? Nu ți-e foame? Nu acum, Scooby! Dar ce tot spun? Sunt flământ! Uite, nu mai avem sardine, merg să cumpăr! Shaggy, așteaptă! Shaggy, tu ești? Da! Să mergem! Sunt pregătit! Oh, nu! E fantoma! L-a luat pe Shaggy! Shaggy! Doamne, nu există loc de parcare. Șofer, încearcă în partea din spate. Shaggy! Hai! Shaggy! Hei, Daphne, ce se întâmplă cu tine? Arăți de parcă urmează să vomiți. E exact ca în visul meu, doar noi doi dansând. Apoi ne plimbăm sub lumina lunii și tu îmi șoptești mie. Scooby! Da. Ce? Nu! Ai grijă! Fantoma! Fantoma? Sper că vei dansa și cu mine, Fred! Să ieșim de aici! Nu știam că tema balului de anul acesta este teroarea și haosul! Ce se întâmplă? Mama cuiva vrea să-l prindă pe Fred. Da, mulțumim că ne-ați distrus balul. Shaggy, ești bine? Cu ce ești îmbrăcat? Adică... Ce? Îi vei explica mai târziu, fugiți! Sunt toate încuiate! Așteptați, am o idee. Hei, acela nu e dulapul lui Alice? Da, iar aceasta e cheia de la subsol. A plecat! Priviți! Sunt lucrurile din cripta lui Carlswell. Acelea sunt hainele lui. Împreună cu costumul monstrului fioros. Nu înțeleg! De ce și-ar schimba o fantomă hainele? Nu și le-ar schimba, numai dacă nu e o fantomă adevărată. Cred că vom reuși să dezlegăm misterul. Mai avem de făcut un singur lucru. Ce e asta? Ce ți-ai dorit? Un ultim dans! Vă voi distruge pe toți! Acum! Dați-mi drumul! Fred, dragule, nu am fost destul de clar atunci când ți-am spus să nu mergi la bal cu o fantomă? Nu te îngrijora, tată. Arată ca o fantomă, dar în realitate este Alice May. De asemenea, e cunoscută drept Alice Carswell! Carswell? La fel ca Deacon Carswell, monstrul fioros? Așa e, a fost tatăl meu. Când a fost închis, am jurat că mă voi răzbuna. Mi-am făcut costumul din hainele tatălui meu. Când am aflat povestea fantomei, am fost pregătită să acționez. L-am răpit pe Randy pentru a vă induce în eroare